Majorul. Comedie de Maurice Druon. Este apartamentul 176, domnule. Unul din cele mai luxoase din hotelul nostru, după cum puteți constata și singur. Și doar hotelul Principele de Savoia e renumit pentru eleganța și confortul apartamentelor lui. Iată salonul. Aici baia. Din balcon se vede esplanada. Da, bine, foarte bine. Cât costă? 8.000 de lire pe zi, în afară de servicii și taxe. Adică în total? Cam 10.000 de lire. Și dacă mă caut o doamnă, pot să o primesc aici? Firește, domnule, din moment ce aveți un salon. Dacă n-aș lua decât o singură cameră... În cazul ăsta e imposibil, domnule. Ne pare rău, dar regulamentul poliției... Cu alte cuvinte, morala hotelieră tolerează pe canapea ceea ce pretinde să interzică în pat. Ce vreți, aparențele trebuie salvate. Cât timp credeți că o să rămâneți, domnule? O zi, nu mai mult. Ține, te rog, pentru osteneala dumitale. Mulțumesc, domnule, mulțumesc. O dihnă plăcută. Da, vă rog. Domnișoară, cheamă, te rog, 734 926. 926. Exact. După aceea 809 249. Vi le dau în ordine asta? Exact, mulțumesc, domnișoară. Aveți legătura, vă rog. La întreprinderile Gamberone? Întreprinderile Gamberone, ce doriți, vă rog? Dați-mi, vă rog, legătura cu directorul general. O comandă? Nu, domnișoară, nu e vorba de o comandă de conserve. Doresc să vorbesc personal cu domnul Gamberone. Cine sunteți dumneavoastră? Domnul Spinetta din New York. Așteptați o clipă. Mulțumesc. Aveți legătura? Da. Alo, cu cine vorbesc? Secretara particulară a domnului Gamberone. Nu, domnișoară, nu pot trata prin dumneavoastră. Vreau să vorbesc personal cu domnul Gamberone. Să încerc. Așteptați o clipă. Alo, comendatorii Gamberone? Da? Dar greu mai ajunge cineva la dumneavoastră. Aici John Frank Spinetta, director executiv pentru Europa al lui Tin Box Corporation. Domnule Gamberone, vin din New York via Paris. Sunt mesagerii unei importante propuneri care interesează întreaga dumneavoastră întreprindere. Când v-aș putea vedea? Acum este imposibil, poate mâine dimineață. Nu pot, mâine plec la Atena, iau avionul de seară și... Atunci treceți pe la mine, pe la birou. Ne-ar fi foarte greu, comendator. Chiar dacă vă trimit mașina mea? Chiar dacă mi-ați trimite mașina, aștept mai multe telefoane de străinătate și... Apropo, care sunt raporturile dumneavoastră exacte cu întreprinderile Piseli? Piseli? Concurenții noștri direcți. Nimic altceva? Da, absolut nimic. Mă gândeam că dacă nu pot să mă întâlnesc cu dumneavoastră, să iau legătura cu ei. La unde te găsești dumneavoastră? La hotelul Principele de Savoia, comendatorul. Atunci trebuie să ne vedem cât mai repede. Într-adevăr, cu cât mai repede, cu atât mai bine. Atunci vă aștept, da? Da, vin imediat. Apartamentul 176. 176. La revedere, la revedere, comendatore. Pe curând. Așa. Da, vă rog. Domnișoare, trimitem, te rog, ziarele La Stampa, Il Messaggero, Le Monde, Times, Manchester Guardian, New York Herald, Chicago Tribune și dați-mi celălalt număr. Da? Da, imediat. Da. Aveți legătura, vă rog? Casa comendatorului Gamberone? Da. Aș dori să vorbesc cu doamna Gamberone. Da, eu sunt. Chiar dumneavoastră, scumpă doamnă? Da. Aici John Frank Spinetta din New York. Vin de la Paris, unde am avut plăcerea să văd pe prietena noastră, doamna Renard Branca, care m-a rugat să vă transmit cele mai călduroase salutări. Da, vă mulțumesc. Cum se simte? Mulțumesc, se simte foarte bine. Ce planuri are? Nu știu, nu mi-a spus. Da, și când ați văzut-o? Ne-am văzut altă seară la un dineu. Mi-a spus, te duci la Milano, atunci transmite bunei mele prietene Silvia Gamberone salutări. Să știi că este cea mai frumoasă femeie din Italia. Domnule, o să fiți dezamăgit. Nu cred, doamnă. Numai după timbrul glasului dumneavoastră și... Nu are nicio legătură. Nu, frumusețea are un glas care nu înșeală niciodată. Da. Și ce vă duce aici la Milano? Afacerile, doamnă, îngrozitoarea servitudine afacerilor. Chiar acum am o întâlnire care o să-mi răpească o jumătate, maximum 3 sferturi de oră. Apoi sunt liber, cu desăvârșire liber și dornic să-mi credințez libertatea în mâinile dumneavoastră. Da. Dacă sunteți de acord... Unde ne-am putea întâlni, doamnă Gamberone? Eu știu, cunoașteți orașul nostru? Nu cunosc deloc Milano, din păcate. Mi-aș putea permite să vă rog să veniți la mine. Locuiesc la Principele Savoia. Da,
sigur că, dar cum să nu? Ce drăguț din partea noastră că acceptați. Mulțumesc foarte mult, vă aștept, doamnă Gamberone. Bine. Mulțumesc. Intră. V-am adus ziarele pe care le-ați cerut, domnule. Da, pune-le aici pe birou. Mi le plătiți acum sau trec pe notă? Pe notă. Bine, domnule? Ține pentru dumneata. Oh, mulțumesc, excelență. Băiete, te mai rog ceva. Da, excelență. Găsește-mi niște flori, trandafiri roșii și pune în vasul de pe birou de acolo. Și țigări, da? O clipă. A sosit domnul Gamberone. Da, bine, condur la mine, te rog. Da. Asta e tot, băiete, acum poți pleca. Prea bine, excelență. Nu uita să treci în notă tot ce ți-am cerut, da? Prea bine, excelență. Așa, să vedem ce spun ziarele. Politica internă, știri externe, pagina culturală. Așa, pagina financiară. Finanțarea investițiilor, războiul puiilor, bursa, Wall Street, cursul metalelor, așa. Zinc, nichel, cositor. Cursul de ieri 836, cursul de azi 832. Bun. Intră. Domnul Spinetta din New York? Chiar eu, intrează. Sunt încântat să vă cunosc, comendator. Și eu cât se poate de încântat. Mai întâi vă rog să-mi dați voie, domnule, să vă felicit pentru că vorbiți atât de bine limba noastră. La telefon aș fi jurat că sunteți un compatriot. Dați loc, vă rog, comendatori. Familia mea e originară din Italia și toată copilăria mea am vorbit acasă italiană. De altfel, chiar numele meu... Într-adevăr, Spinetta e un nume italienesc. Mi se pare chiar că am cunoscut o familie Spinetta. Spinetta, în orice caz am auzit de numele ăsta. Dar cred că mai avem încă multe rude în peninsulă, mai ales în sud. Da. Așadar, domnule Spinetta, despre ce-i vorba? Ați auzit, desigur, multe despre societatea pe care o reprezint. Tin Box Corporation. Tin? Box Corporation. Box, da, bineînțeles. Atunci nu mai e nevoie să vă amintesc că firma aceasta, cu sediul la Chicago, 19 agenții în Statele Unite și 72 de filiale în străinătate, domină, practic vorbind, industria mondială de conserve alimentare. Fie că cumperi somon din Australia, herring din Baltica, carne de vită argentiniană sau raci japonezi, oricare ar fi marca sau culoarea sub care ți este livrată această marfă, poți vedea tipărite foarte discret într-un colț al etichetelor literele TBS sau TBS Process sau License TBS. Asta înseamnă că fabricantul folosește pentru închiderea produsului lui în cutie un brevet de-a lui Tin Box Corporation, adică utilași și ingineri procurați de compania noastră. Cu alte cuvinte, noi suntem cea mai puternică organizație mondială de închidere a cutiilor. După cum mi-ați spus, în această organizație dumneavoastră sunteți... Directorul executiv pentru Europa. Dragul meu, se spune că eu sunt cel mai ocupat om din Milano. Dacă n-ar fi fost vorba de dumneavoastră care veniți de atât de departe și reprezentați o firmă atât de importantă. Nu o să regretați, sper, comendatore, că ați venit până la mine. Nu. Tin Box Corporation a pus la punct o invenție care va transforma toată industria de care vă ocupați. Nu spuneți. În urma unor îndelungate cercetări ale birourilor noastre de studii, am descoperit metoda de a deschide conservele fără cuțit. Fără cuțit? Tocmai, fără cuțit. Fără cheie, fără niciun fel de instrument anex. N-am mai pomenit. S-a zis, dragă domnule, cu cheia de sardele veșnic rătăcită în fundul unui sertar și pe care o uiți întotdeauna când pleci într-o excursie. A pus vremea capacului acela periculos de tinichea care se răsucea ca un șarpe încât nu mai știai cum să scapi de el ca să începe o altă cutie. A pierit mecanismul așa zis perfecționat, a cărui rotiță nu reușeai niciodată să o plasezi cum trebuie, sau anticul perforator veșnic ruginit care alunecă pe capac și ți se înfundă în palmă. A devenit inutilă și lama specială a cuțitului cu mai multe tăișuri care nu deschide nimic, se frânge la prima întrebuințare sau se închide când nu trebuie tăindu-ți degetul. Uluitor! S-a terminat și cu boabele de mazăre împrăștiate prin bucătărie, cu felile de ananas alunecând pe parchet, cu trufele risipite în găleata de cărbuni și cu petre de ulei de pe rochile fetelor care se împărtășesc. Toate accidentele astea care nu sunt nici măcar de muncă au fost înlăturate. Cu noul nostru brevet, chiar și un ciung se poate hrăni cu conserve fără ajutorul nimănui. Dar asta e o adevărată revoluție. Acesta e tocmai cuvântul, comendatore. O revoluție. O să-i desfințăm mai ales pe toți fabricanții de conserve care nu vor folosi procedeul nostru. Chiar pe toți? Păi spuneți și dumneavoastră, cine o să mai cumpere una din cutiile alea care o să aparțină în curând preistoriei industriei, când, trăgând doar de un simplu inel,
Un simplu inel? Comendatori, ca toate marile descoperiri, și această invenție e simplă. Ea constă din introducerea în cutia de conserve a unui fir de oțel foarte rezistent, care e fixat de-a lungul sudurii și se termină printr-un inel. Sus, da. Nu e nevoie să vă spun mai mult, dumneavoastră și înțeleg. Cum e colosal! Scumpul meu comendatori, uzirea dumneavoastră fiind cea mai importantă din Italia... Nu-i chiar așa? Ba da, ne-am informat foarte bine. 9 milioane de cutii anual. Nu-i rău, nu-i așa? Nu-i rău. Vă oferim de aceea cu prioritate exclusivitatea exploatării pentru țara dumneavoastră. Foarte onorat, foarte onorat. Când putem examina condițiile? Sunt gata examinate. Iată contractul dumneavoastră. Cum l-ați și pregătit? Dar grozav de expeditiv. Mai sunteți dumneavoastră americani. Comendatori, tratez în medie o afacere pe zi și sistemul ăsta de contracte prestabilite mă ajută să câștig mult timp. Nu trebuie să fiți surprins dacă nu vedeți apărând numele lui Tin Box pe contract. Din motive fiscale am creat o filială italiană, NST, la Nuova Scatola Petuti, da. O societate, ca să spunem așa, de formă, al cărei președinte director sunt eu și de care doar dumneavoastră știți. Numai eu? De altfel, e în avantajul dumneavoastră, plățile se fac în lire și direct pe numele meu. Și care sunt clauzele financiare? 20 de milioane de lire la semnarea contractului pentru dreptul de exploatare și o redevență de 20 de lire pentru cutia fabricată după procedeul nostru. 20 de milioane? Dați voie să mă gândesc? Domnule, o propunere de la noastră nu se discută. Se acceptă sau se refuză. Și cu asta basta. Oricum trebuie să mă mai gândesc. În eventualitatea că refuzați, nu vreau să vă ascund acest lucru, am un contract identic, gata pregătit pentru întreprinderile Piselli. Piselli. E absurd! Piselli se pot compara ei cu mine. Piselli n-are decât o fabricuță care produce 4 milioane de cutii. Da, dar cu brevetul nostru va produce dublu. Domnule Spinetta, dumneavoastră vreți să-mi forțați mâna? Nu vă forțez deloc. Noi am prevăzut ezitările dumneavoastră și, pentru orice eventualitate, am pregătit și contractul cu Piselli. Piselli. Oricum, 20 de milioane plus redevențele care reprezintă aproape aceeași sumă anual. Firește, redevența se va revizui automat după indicele de variație a prețurilor. S-ar putea, dragă domnule, ca informațiile pe care le deținem să fie eronate. Ce informații? Sau ca dumneavoastră să nu aveți chiar un beneficiu de 20 de milioane pe care să vreți să-l sustrageți acționarilor dumneavoastră. Domnule... Sau preferați să folosiți beneficiile nedeclarate, socotite de noi cam la vreo 150 de milioane, cumpărând mașini mari de sport, indispensabile, importanțe firmei dumneavoastră, sau o vilă pe lacul Guardia, unde direcția generală să-și petreacă weekend. Se mai întâmplă. Domnule Spinetta, să nu ne pierdem timpul degeaba. Eu sunt omul hotărârilor rapide. Ăsta e și secretul succesului meu. Fără cuțit. Fără cuțit. Extraordinar. Suntem de acord. Atunci semnăm acum contractul, nu? Semnăm? Vă felicit, comendatore. Cred că o să aveți toate motivele să fiți satisfăcut de hotărârea noastră. Evident, acum e rândul dumneavoastră să semnați. Nu, eu nu semnez decât după ce îmi dați cecul. Mi-l faceți imediat? Da, imediat. Mi-am schimbat hainele și n-am la mine carnetul de cecuri al Luzinii. Vă mărturisesc că nu mă așteptam să... Dar în chestiune de câteva minute mă întorc la birou, pun să se facă cecul și vi-l aduc. Perfect. În cel mult o jumătate de ceas sunt înapoi. Minunat, atunci vă aștept aici. Sunteți un bărbat întreprind. Păcat că plecați atât de repede. Mi-ar fi făcut mare plăcere să vă arăt Milano, viața milaneză. Stai, n-ați putea veni din seara la masă? La dumneavoastră acasă? Nu la mine. Nevastă mea e o femeie încântătoare, cultivată, dar mă înțelege, suntem căsătoriți de 14 ani, așa că nu mai e așa de amuzant. Da, înțeleg. Am însă, știi, am o mică prietenă, o fetișcană delicioasă. N-are decât 22 de ani și e plină de viață, știi, o fată așa încântătoare. Chiar vreți să veniți? Nu, într-adevăr, astăzi mi este imposibil. Păcat când o să vă întoarceți însă într-unul din viitoarele dumneavoastră voiajuri, atunci sper că nu o să mă refuzați, nu? Atunci da, cu multă plăcere. Pe curând! Domnule Spinetta! Pe curând, domnule Spinetta! Da, vă rog. Poarta, de rog. Aveți legătura? Poarta?
Da? Vreau să-mi reții un loc în avion. Cu plăcere, domnule. Poți să te ocupi chiar de treaba asta, da? Da, sigur. Cumpără-mi atunci un bilet pentru Atena, Istanbul, Beirut, Cairo, Paris, Bruxelles, Copenhaga, Stockholm, Londra. Numai atât? După aceea am să văd. Open dates? Da, firește, open dates. Pentru Atena, în orice caz, avionul de noaptea asta. Dacă ești drăguț încă ceva. Da, vă rog? O să mă caute o doamnă. Nu întreba nimic și conduă la mine. Da, doamna a și sosit. Da, atunci poftește-o imediat sus. Da? Doamna Gamberone? Da. Cât sunteți de frumoasă, doamnă. Nu știu de ce, dar mi-am închipuit că am să dau peste cineva mult mai în vârstă decât dumneavoastră. Un domn grav, impozant. E absurd, nu? Doream atât de mult să vă cunosc încât mi-am interzis să-mi imaginez cum arătați. Și surpriza e minunată. Cum mi-aș fi putut închipui o asemenea perfecțiune a trăsăturilor, această grație, această frumusețe a privirii. Vă rog să stați aici pe canapea, Da. iar mie să-mi dați voie să mă așez pe fotoliul ăsta. Așa o să fiu mai aproape de dumneavoastră. Italienii au faima că sunt foarte darnici cu complimentele, dar mi se pare că nici dincolo de Atlantic n-aveți de ce vă plânge. Sunt sigură că sunteți latin de origine. Asta se vede și mai ales se aude. Doamnă, eu sunt de nicăieri și de pretutindeni. Da. Așadar, credeți că mint când vă declar că sunteți frumoasă? Domnule, când un bărbat îi spune unei femei că e frumoasă și îi mai ține și o mână între lui, niciuna nu crede că e un compliment sau o minciună. V-am jignit poate rugându-vă să urcați până la mine. În cazul ăsta îmi cer mii de scuze. Dar m-am deprins atât de mult cu hotelurile încât le consider propria mea casă. Mă simt, nu știu cum. Prost? Oh, n-aveți de ce. Uite, ca să știu că m-ați iertat, dați-mi voie să vă sărut mâna. Dar vă rog, domnule, mă puneți într-o situație foarte dificilă. Doriți o țigară? Da. Poți să-mi dai un foc? Cu plăcere. Și îți aduc întotdeauna din călătoriile mele câteva pachete de țigări și mă amuz să le amestec. Când iau la întâmplare o țigară, gustul tutunului îmi trezește amintiri. Amintiri despre femeile pe care le-ați cunoscut, nu-i așa? Uneori. O femeie în fiecare oraș al lumii. O franțuzoaică, o turcoaică. Trebuie să fie foarte amuzant. Mă închipui că sunteți grozav de erudit în materie de dragoste. N-ați vrea să-mi spuneți la ce femeie vă gândiți acum? Doamnă, bărbații care trâncănesc despre aventurile lor galante mi se par tot atât de plicticoși ca și aceia care își povestesc isprăvile vânătorești. Domnule Spinetta, cred că sunteți bărbatul pe care l-aș putea urâ. De pe acum, doamnă? Dacă aș fi în situația să vă revăd. Postura de exponat în colecția dumneavoastră nu mă pasionează. Niciodată, doamnă, niciodată, mă auziți, n-am procedat așa cum procedez acum. Întotdeauna mi-a plăcut să descoper un oraș necunoscut, dar acum doresc doar să descoper o femeie. O femeie așa ca dumneavoastră. Pentru mine Milano veți fi dumneavoastră și nimic altceva. Să regret că nu l-am văzut sau să fiu fericit? Asta nu depinde decât de dumneavoastră. Numai de dumneavoastră. În ochii dumneavoastră am să contemplu tablourile lui Leonardo da Vinci și trupurile dumneavoastră am să-i cer să-mi releve statuile care încronează monumentele orașului, iar freamătul cel mare al întregului oraș. Domnule, te rog, nu se poate atât de repede. Atât de repede? O, câtă modestie. N-ați aflat până acum că e de ajuns ca să apăreți, ca să fiți dorită? Dar ce părere ți-o face despre mine dacă ți-aș cădea așa, imediat în brațe? Minunată. Minunată părere. Dacă m-ați socotit urât, respingător, lipsit de atracții sau de spirit, Nu, asta nu. incapabil să inspir cea mai mică tentație, atunci da, apărați-vă. Da, aș înțelege asta. Cu părere de rău, firește, da, aș înțelege. Dar nu vă apărați reputația de femeie ispititoare. Sunt sigur că reputația dumneavoastră nu o să vă dăruiască plăcerea pe care v-aș putea o dărui eu. Nu simțiți că ne leagă ceva mai puternic decât rațiunea, decât convențiile? N-ați simțit asta de cum ați intrat aici? Eu da. Dar sunt o femeie credincioasă. Soțului dumneavoastră? Nu, chiar până acolo nu. De altfel, soțul meu e mult mai vârstnic decât mine și plăcerile dragostei nu-l mai interesează deloc. Da, atunci cui sunteți credincioasă? Amantului meu. Aveți un amant. Și cine e, dacă se poate ști? Un avocat din Roma. E foarte talentat, e și deputat. Și deputat. Și cum arată? Destul de bine. E un bărbat foarte cunoscut și mă adoră. Da.
Vai de mine, dar ce m-a apucat? M-am pornit să vă fac confidențe. Nu-mi face, te rog. Nu vreau să știu nimic despre soțul tău, despre amantul tău. Nu vreau să știu nici măcar că există. Silvia, Da. Silvia, n-ai visat niciodată la ceea ce ni se întâmplă nou acum. La un bărbat care vine de peste mări și țări, care nu știe nimic despre tine, cum nici tu nu știi nimic despre el, și căruia te dăruiești fără niciun gând ascuns, fără teamă, fiindcă el va pleca. Va pleca așa cum a venit, ca un abur. Aceasta e aventura pură, în care niciun intrus nu poate pătrunde. Aventura scutită de ipoteca trecutului, ca și de spaimele viitorului. Ce ciudat e tot ce spui. Când m-am trezit azi dimineața, tocmai mă întrebam ce o să-mi aducă ziua de azi. O să-mi aducă, cum să spun, ceva nou, o emoție necunoscută. Trebuie să înțeleg de aici că te așteptam fără să știu. De ce nu vrei să mărturisești, Silvia, că te-ai trezit deseori cu această dorință a unei emoții noi, cu această speranță a unei întâlniri neașteptate care îți va schimba viața, și că rareori ziua ți-a împlinit așteptarea? Da, mărturisesc. Atunci de ce vrei să înlături azi miracolul? De ce nu vrei să mă las să culeg de pe buzele tale mireasma acestor roze? Am spus eu că nu te las. Când mă gândesc că nici nu mai țin minte cum te cheamă. John Frank. Cum îți spun, iubitele tale, Johnny? Frankie? Noi în Italia spunem Gianfranco. Gianfranco. Da, sunt sigură că nimeni nu ți-a spus până acum așa. Nimeni. Chiar nimeni. Știu bine că pentru tine nu-i decât o glumă. N-am să fiu decât un nume în plus pe lista ta de Don Juan internațional. Iar la noapte, când ai să părăsești Milano, ai să râzi poate de mine. Știu că fac o nebunie, dar am o poftă grozavă să o fac, pentru că și tu îmi lipseai din micuța mea colecție de femeie cinstită. O clipă, iartă-mă, dragă mea, telefonul, da? Domnul Gamberone, jos. Bine, poate să urce. Silvia, dragă, intră, te rog, pentru câteva secunde în baie. Am o scurtă întâlnire de afaceri. Bine, Gianfranco. Fermecătoare, Silvia, să nu te miști de acolo până nu spun eu. Bine. Mi se aduce acum un contract pe care trebuie să semnez. Termin într-o clipă și te chem, iubitule. Nu, mai bine altceva. Am săpat de 3 ori din palme și tu o să apari în fața mea sublimă și radioasă. Eu o să cad la picioarele tale și o să ți le înlănțui. Silvia, a bătut. Intră acolo. Da. Intrați, comendatore. Ei bine, scumpul meu prieten, mărturisește că... Vă rog, nu așa tare. De ce? Nimic, absolut nimic, mă doare puțin capul. Știți, schimbarea climatului, altitudinea și un glas prea timbrat ca dumneavoastră, care de altfel e foarte frumos, îmi face uneori rău. Scumpul meu, sunt dezolat. Tocmai îți spuneam, o să recunoști că am fost foarte expeditiv. Recunosc, comendatore. Ce mi-am zis? Americanul ăsta împielițat e un șmecher și jumătate. Cine știe ce o să mai scornească cât sunt eu plecat. E în stare să-i telefoneze lui Piseli și să-mi ceară 4 milioane în plus când mă întorc. Nu, cuvântul e cuvânt. Când o afacere e încheiată, nici nu mă mai gândesc la ea. Mă ocup de cu totul altceva. Da, sigur. Cecul va fi onorat de banca comercială. Vă mulțumesc, comendatorii. Acum pot să semnez și eu contractul. E în perfectă ordine. Iată exemplarul dumneavoastră. Vă mulțumesc. Faceți o excelentă operațiune, comendatorii. Cu invenția asta o să vă dublați producția. Asta sper și eu. Așadar, dragă domnule Spinetta, plecați sigur astă seară? Da, din păcate. Nu puteți veni deci la petrecerea pe care v-am propus. Este imposibil. Trebuie să-mi promiteți atunci că o să reveniți. Țin foarte mult. Dar ce a fost asta? E cineva în baie? O femeie! Bravo! Acum înțeleg de ce m-ați rugat să vorbesc încet. O migrenă diplomatică care... Da, înțeleg, dar trebuia să-mi spuneți de la început. Mă duc. Nu, mai stați. Da, în orice caz, dragul meu, felicitările mele. Mi se pare că și în dragoste ești tot așa de expeditiv ca și în afacere. Abia-ai sosit într-un oraș unde nu cunoști pe nimeni și peste un ceas o femeie se află în camera ta. Bravo, bravissimo. Mi-ar place să știu și eu metodele pe care le folosești. Spune-mi, te rog, ce părere ai despre milanezele noastre? Comendatorii, dacă ar fi toate ca asta, are un farmec, o grație și un trup, o artă a sărutului, o căldură a dorințelor. Mie îmi spui, sunt cele mai frumoase și mai focoase femei din lume. Dacă ai vrea să le spui bravo. Gianfranco, cât de mult am așteptat semnalul ăsta. Silvia! Ricardo! Nu fugi!
Ce cauți aici? Și încă în costumul ăsta ești aproape goală. Domnule, dar asta e nevastă mea! Da? Da! Silvia, ți-a spus să nu fugi! Te mai întreb încă o dată ce cauți aici. Ce lucru îngrozitor! Vrei să-mi spui odată ce cauți aici? Nu știu, nu înțeleg nici eu ce s-a întâmplat. Așa, nu înțelegi. Vrei să mă duci de nas? Nu, Ricardo. Domnul ăsta mi-a telefonat din partea unei prietene. Ce prietene? O știi și tu, doamna Renard. Doamna Renard? Da, știi aceea care locuiește la Paris, care s-a măritat cu Branca. Branca? Aceea care are fabrica de... Fabrica de... Lasă asta cu fabrica! Spune mai bine ce cauți aici. Păi da, cum îți spuneam, domnul ăsta mi-a telefonat. Așa? Da, spunea că nu cunoaște pe nimeni la Milano. Că nu cunoaște pe nimeni la Milano? Da. Și de asta te găsesc în patul lui. Vai, Ricardo, cum poți să spui așa ceva? Mă aflu într-o situație destul de neplăcută, dar ăsta nu e un motiv să devii mojic. Într-adevăr, domnule Gamberone, nu abuzați de situație. Da, dacă mi-ar fi trecut prin cap că mă spionez, că ai josnicia să Dar nu te spionam! Atunci cum se face că te afli și tu aici? Am venit să-i aduc domnului ăsta 20 de milioane. 20 de milioane? Pentru ce? Pentru ce? Ca să deschid cutiile de sardele fără cheie. Ce să faci? Ce să fac? Așa că nu mai îndruga mie povești că nu cunoștea pe nimeni la Milano. Mă cunoștea pe mine. Și Gamberone nu este un nume care se întâlnește prea des. Nu te-ai gândit, domnule, că doamna Gamberone ar putea fi soția domnului Gamberone, mincinosule, ticălosule? Hai, Ricardo! Tu mă scoți din sărit. Du-te de te îmbrac. M-am săturat să te tot văd umblând prin camera asta goală pușcă. Auzi, domnule, într-o cameră de hotel cu un bărbat pe care nu l-a văzut niciodată. Comentatori, nu vă lăsați orbit de mânie. Liniștiți-vă, vă rog. Ce s-a întâmplat? E ceva cu totul excepțional. Soția dumneavoastră are un amant căreia este credincioasă. Interzic! Dați-mi voi, doamne, e în interesul soțului dumneavoastră. Vreau să liniștesc. Un avocat din Roma, comentatori. E rușine că te folosești astfel de slăbiciunea unei femei. Ricardo, domnul ăsta e un ticălos. Avocat din Roma, cum îl cheamă? Asta întrebați-o pe soția dumneavoastră. Mi se pare că e vorba de unul din prietenii noastre, un deputat. Ăsta e Alfredo Sotopico, care trage totdeauna la noi când vine la Milano, iar noi la el ori de câte ori ne ducem la Roma. Așadar, tu ești amanta lui Alfredo Sotopico. Și asta o mărturisești oricui în loc să mi-o spui mie, bărbatul tot frumoasă, dovadă de încredere, n-am ce zice. Și asta după 15 ani de căsătorie. Nu știu, zău, ce mă reține să nu-ți strivesc mutra, Spinetta. America. Da, trebuie să menajăm America, sigur. Mă întreb dacă din contră n-ar trebui să-ți mulțumesc. Datorită dumitale am putut să descoper infidelitatea soției mele. Ce crud ești, Ricardo. Nu vrei să mă cruți deloc. Silvia, cred că n-ai să te miri dacă după toate astea o să ceri divorțul. Nu vă grăbiți, comentatori, nu vă grăbiți. Trebuie să o înțelegeți și pe soția dumneavoastră. Ea vă credea, în sfârșit, considera că, în sfârșit, cum să vă spun eu, că bărbăția dumneavoastră nu mai e decât o amintire. De ce vă faceți butra asta mirată, comentatori? Mi-a spus-o chiar soția dumneavoastră, n-am născocit-o eu. Cum ai putut spune așa ceva, Silvia? Știi bine. De fapt, poate că așa se petrec lucrurile cu soția dumneavoastră. S-au mai văzut cazuri dintre astea cu bărbați care aveau câte o prietenă la care țineau foarte mult. Spinetta, te rog, nu, Dar Spinetta! de ce nu, comentatori? Nu vedeți cum se mai frământă biata dumneavoastră soție? Cum o mai chinuie remușcările? O să se mai potolească, nu? Când o să afle că aveți o metresă. Tu ai o metresă? Eu, trebuie să vezi. Da, la care m-aș invita să cinez astă seară dacă eram liber. Ai o metresă. Și nu numai că mă înșel cu ea, dar îți mai invit și prietenii la ea. Mie ce-mi rămâne atunci? Amanții mei, atâta tot. Amanții? Va să zic că Alfredo nu-i singurul. Și mai îndrăznești să-mi faci mie reproșuri. Mai ai tupeul să vorbești de divorț. Ei bine, las, că ai să vezi tu acum. Îți mulțumesc, domnule Spinetta. Frumoasă treaba mi-ai făcut. Păi să știți dumneavoastră, chiar trebuie să mulțumiți. Căsnicia dumneavoastră se destrema, comentatori. Trăiați despărțiți în securitatea minciunilor dumneavoastră. Acum trebuie să fiți mulțumiți. V-am recăsătorit. Da. Gelozia, suspiciunea sunt mai trainice decât dragostea. Asta e bună. 15 ani de aici înainte o să vă puteți urâ cât poftiți. Ce-i spune, tinere, dacă aș scrie companii dumitale, comunicându-i cum te porți cu clienții, cum faci pe Casa Nova în voiaj, să o înștiințezi că nu ești decât un șantajist ordinar. Cred că întreprinderea nu o să vă răspundă. Da, dar la urma urmei, cine ești dumneata ca să-mi umfli 20 de milioane, să-mi seduci nevasta și să-ți mai bați și joc de mine pe deasupra? Sunteți siguri, comentatori, că Tin Box Corporation există? Tin Box
Dar dumneata mi-ai spus-o. Și de ajuns? În cazul ăsta chem poliția imediat. Nu, n-are niciun rost. Ați semnat un contract Alo? perfect în regulă. Da, vă rog. Sunt Alo? unul din funcționarii Alo, dumneavoastră, 176. comendatore. Dumneata? Alo? Dumneata ești funcționar la mine? Cum te cheamă? Spinetta. Spinetta. Ăsta e numele pe care nu să spuneați că l-ați auzit undeva. Gianfranco, doamnă, cum se spune în Italia. Da, Gianfranco. Spinetta, comendatore, din clădirea C, biroul 28, curarul al 3-lea pe stângă. Sunt de 5 ani funcționarul dumneavoastră. 5 ani? Numai că printre cele 8.000 de persoane care alcătuiesc șepterul uzinilor dumneavoastră, cum ați fi putut remarca pe un biet funcționaraș de la contabilitate? Ce șeptel? De 5 ani lucrez la bilanțurile dumneavoastră falsificate, domnule Gamberoni. De 5 ani mă interesez, fără să vreau, de fabricarea conservelor. De 5 ani am descoperit procedeul de îmbunătățire pe care l-ați cumpărat acum. Și de ce n-ai venit cu el la mine? L-am prezentat în fiecare an birourile dumneavoastră, dar în fiecare an l-ați respins, spunând: iarăși e lucubrațiile zăpăcitului ăla. Niciodată n-ați vrut să mă vedeți. Mulțumesc cu ție, Doamne. De ce? Deci dacă ați fi adoptat mai devreme invenția mea, mi-ați fi dat, și asta în cel mai fericit caz, o primă de 10.000 de lire, iar dumneavoastră ați fi încasat o jumătate de miliard. Darul meu, Ricardo. Atunci m-am hotărât. Luni de zile mi-am rupt din nenorocitul meu de salariu ca să obțin brevetul ăsta. Și am creat cu sprijinul unei vecine de palier o societate cu 50.000 de lire capital. Cum, doar cu 50.000 de lire? Da, dumneavoastră n-ați remarcat nici asta. Ați văzut în contract cifra 5 urmată de câteva zerouri și a scăzut ca de obicei că e vorba de milioane. Ai văzut că nu m-am uitat? Contractul, unde e contractul? În buzunarul hanei dumneavoastră. Puteți să-l examinați ca să vă convingeți. Da, așa e, ai dreptate. Și cu ultima bancnotă pe care o mai aveam, am închiriat pentru o zi apartamentul ăsta. Și iată rezultatul. Da, văd. Acolo unde au eșuat 5 ani de muncă modestă în slujba dumneavoastră, au reușit doar într-un sfert de oră o cameră luxoasă de hotel și mirajul omului de afaceri internațional. Dumneavoastră, comendatori, sunteți unul dintre oamenii care nu se lasă înșelați decât de inși pe care îi cred la fel de bogați ca și ei. Bine, Ricardo, meriți să fii felicitat. Tu să taci. Ți-e ușor să vorbești. Dar dacă te-ai fi interesat puțin de afacerile mele în loc dacă te-ai fi ocupat puțin și de afacerile mele, dacă ai fi contribuit la crearea unor legături afective între patron și funcționari? Atunci ce-mi reproșezi? Cum? Da, în privința asta, doamnă, recunosc că soțul dumneavoastră are dreptate. Căci nu vreau să vă mai ascund nimic. Sunt 5 ani de când vă admir. 5 ani de când vă doresc. Dar tinere sunt. Știam și ca toată eu. lumea, afară de dumneavoastră, că soțul dumneavoastră vă neglijează, că are o prietenă, o cântăreață de musical. Știam, ca toată Italia, afară de soțul dumneavoastră, că aveți un amant pe avocatul Sotopico. Și asta numai pentru că e deputat. Ce l-am mai urât pe ăsta, ce l-am mai invidiat. Sotopico. Timp de 5 ani am făcut tot ce mi-a stat în putință ca să vă întâlnesc. M-am lipsit de masă ca să-mi cumpăr un loc la Scala, în loja vecină cu a dumneavoastră. Am urmărit rubricile mondele ale ziarelor ca să aflu unde mergeți, cu ce fel de oameni vă vedeți. Și așa am ajuns să aflu că sunteți prietenă cu doamna Renard Branca. Am stat ceasuri întregi în ploaie ca să vă văd ieșind din biserică unde se oficiase o căsătorie în lumea mare, sau să vă văd pășind în urma unui cotegiu la mormântarea nu știu cărei contese. Adevărat? Și nu l-ai remarcat niciodată? Niciodată. Asta mă costă 20 de milioane. Cât de mult ați fi fost iubit. Într-o zi am reușit în sfârșit să vă fiu prezentat. Așa. Am încercat prin câteva cuvinte să vă rețin atenția, să vă fac să înțelegeți. Dar ați întrebat pe cineva cine sunt. Vi s-a spus probabil adevărul, căci v-ați întors și m-ați măsurat cu astfel de privire încât orice bărbat putea deveni cast timp de 2 săptămâni. Atunci am împrumutat și pentru dumneavoastră chipul voiajorului. Am înțeles că trebuie să mă fac anunțat prin sirenele transatlanticului, că pentru dumneavoastră trebuie să devin bărbatul care îți trece atât de repede prin viață încât nici n-ai timpul să te întrebi cine e. Ca să vrei să te răzbune așa pe o femeie înseamnă că o iubești. Sper că noi doi o să ne mai întâlnim, domnule Spinetta, nu-i așa? Sau mai bine zis, Gianfranco. Dumneavoastră o să hotărâți asta. Tinerii iau mai încet, mai sunt și eu aici. Ia-ți hai la Silvia și să plecăm. O să ne mai întâlnim, nu-i așa, Gianfranco? Dar numai peste câteva luni, căci mai întâi vreau să-mi realizez un vis. Vreau să văd dacă lumea e așa cum eu închipui eu. Datorită cecului dumneavoastră, comendatore, am să călătoresc în sfârșit. Ați ascultat Voiajorul,
comedie de Maurice Druon, traducere și adaptare radiofonică de Paul B. Marian. Distribuția a fost următoarea: Voiajorul, Radu Beligan, artist al poporului; Domnul Gamberone, Toma Caragiu; Doamna Gamberone, Carmen Stănescu, artistă emerită. În alte roluri, Demsavu, Petrică Vasilescu, Alexandra Polizu, Janin Stavarache, Cătălina Murgea. Regia tehnică, Ion Mihailescu. Regia de studio, Ion Prodan. Regia muzicală, Mihai Roman. Regia artistică, Dan Puican.